Sunt onorat să fac parte din juriul organizat de Ernst & Young pentru alegerea antreprenorului anului. A fost o atmosferă foarte lucrativă. Ne-am adunat toți a doua oară să stăm de vorbă, după ce am lucrat individual am avut destul de multe materiale, cred că exercițiul a fost de 4-5 ore pentru fiecare de a studia cu atenție și a ne da votul în cunoștință de cauză. De asemenea, atmosfera a fost foarte electrizantă, simpatică și cred că pentru toți a fost o dimineață plăcută să dezbată despre afacerile multor dintre prietenii noștri, pentru că facem și noi parte din această comunitate. Rezultatele sunt cele așteptate, o să fie oameni care chiar au realizat lucruri deosebite. Sunt și mulți alții care, din păcate, nu au făcut parte din lista noastră, nu și-au depus candidaturile, dar cred că, într-adevăr, există multă valoare în antreprenoriatul românesc și pe zona de antreprenoriat social și pe zona de antreprenoriat emerging markets. Cred că e un loc și că e un exemplu foarte bun pentru noi toți că și românii pot să facă business-uri de calitate.